Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit la un nou episod din seria noastră despre trup, minte și suflet. Aici explorăm împreună subiecte esențiale despre sănătate și dezvoltare personală. Sunt Diana Todoruț, coach și terapeut prin hipnoză și astăzi o am alături de mine pe Cristina Mihalache, nutriționist și dietetician la Naturhaus Berceni din București. Astăzi vorbim despre detoxifiere și nu doar la nivel fizic, ci și mental și emoțional. Pentru că adevărul este că o minte și un corp curate ne ajută să ne simțim mai bine, mai echilibrați și mai în control asupra propriei vieți. Bună, Cristina! Bine ai venit! Bună, Diana! Mă bucur să te revăd și bine te-am regăsit! Da, mă bucur și eu că ai acceptat din nou să fii partenera mea de discuție astăzi și să abordăm acest subiect care, hai să zicem, primăvara preocupă pe mai multă lume, pentru că primăvara este un timp cumva al renașterii, al curățeniei, al reîmprospătării și cred că nu numai natura, și oamenii, tot făcând parte din natură, simt nevoia de o reîmprospătare. Și fizică și poate și mentală. Și acum, după părerea ta de expert în dietă și nutriție, cum putem înțelege detoxifierea organismului în această cheie a regenerării? Cum ai spus și tu, venind după o perioadă de hibernare, dacă vrei să o numim așa, după o perioadă în care am stat mai mult în casă, în care am avut tendința să consumăm alimente mai grase, să ne hrănim mai mult, să stăm cumva feriți de frig. Și acum primăvara, când începe afară să se încălzească și când totul începe să înverzească, parcă și noi avem nevoie de o altă energie și de un alt tonus. Și atunci simțim cumva nevoia să schimbăm alimentația, să ne îndreptăm mai degrabă către alimente verzi, către alimente proaspete, să consumăm mai multe fructe, mai multe legume. În ceea ce privește partea asta de detoxifiere, detoxifierea este până la urmă un proces fiziologic pe care organismul îl realizează cu ajutorul intestinelor, cu ajutorul rinichilor, prin intermediul pielii, prin intermediul limfei. Ce putem face noi este să ajutăm corpul să realizeze această detoxifiere, cumva să facilităm acest proces. Și putem face asta și prin alimentație și printr-o hidratare adecvată, evident. Ce facem acest proces sau detoxifierea în sine? Ce o face importantă totuși pentru sănătatea noastră? Păi, gândește că în fiecare zi, până la urmă, noi suntem expuși unor toxine. Da? Trăim într-un mediu urban, majoritatea dintre noi, unde ne confruntăm cu aerul poluat, cu praful, cu poluarea cauzată de construcții. Intrăm în contact cu diferite toxine din produsele de curățenie, din produsele de îngrijire corporală. Și alcoolul, până la urmă, este și el o toxină, dacă stăm să ne gândim. Iar în perioada iernii crește consumul de alcool, mai ales că sunt mai multe zile libere, mai ales că este perioada sărbătorilor de iarnă, unde oamenii petrec mai mult timp acasă și datorită motivelor de bucurie apare și nevoia aceasta, cu ghilimele de rigoare, de a consuma alcoolul. Și atunci corpul are nevoie de detoxifiere, evident, și cu ajutorul unei alimentații sănătoase putem să reducem cumva impactul toxinelor asupra corpului. Care ar putea fi semnele că organismul nostru a devenit așa prea îmbâxit și ar avea nevoie de puțin ajutor, de un stimulant în a restarta procesele, de fapt, naturale de detoxifiere? Păi pot apărea diverse probleme, precum tulburările de somn, precum oboseala aceea cronică, precum scăderea nivelului de energie, balonarea, problemele de tranzit. Pot apărea chiar și probleme la nivelul pielii și este, până la urmă, evident că o acumulare de toxine poate duce chiar la o îmbătrânire precoce. Da? Astea sunt doar câteva din semnele care pot apărea. Acum vorbind despre organele care susțin detoxifierea, putem spune că ficatul, rinichii, pielea, plămânii
și chiar colonul, intestinele, cum ai spus, sunt echipa de detoxifiere a corpului. Cum putem susține aceste organe și cum putem să le stimulăm prin alimentație? Exact cum am spus și mai devreme, ne putem îndrepta către o alimentație în care predomină legumele, în care predomină fructele. Putem să ne îndreptăm către o alimentație în care alegem să consumăm alimente de calitate bună, da? Să evităm partea asta de alimente procesate, să evităm fast food-ul, să evităm dulciurile concentrate, să alegem să gătim acasă, să nu mai dăm comandă de mâncare sau să mergem la restaurant. Și atunci putem să controlăm foarte mult ce alimente ingerăm și atunci vom ajuta și ficatul și colonul și rinichii ajutăm prin consumul de apă, Așa. evident, ca să lucreze în favoarea noastră. Pe lângă apă, care alte lichide susțin acest proces? Putem să apelăm și la ceaiuri, evident, pentru a ajuta corpul să se detoxifice. Sunt tot felul de plante care intervin în procesul ăsta de detoxifiere. Putem să apelăm la soc, de exemplu, care este diuretic. Putem să apelăm la partea aceasta de rădăcinoase. Putem să apelăm la extractele sau ceaiurile din coz de cireșe, de exemplu. Sau putem să apelăm la ceaiuri care au extract de mesteacă. Și mai sunt și suplimente care pot ajuta în procesul acesta de detoxifiere. După cum bine știi, eu lucrez și cu partea de suplimente alimentare și avem niște suplimente care, pe lângă efectul pozitiv în procesul de slăbire, au și efect pe partea aceasta de detoxifiere. Dacă vrei, eu am venit cumva pregătită. Chiar te rog, da, să prezinți, că poate unii dintre cei care se uită acum la noi poate sunt interesați de soluții mai ușoare în primă instanță, mai practice. Da. Poate, până la urmă, exact. O să-ți prezint aici un sirop de aloe Dacă vera, vrei, da, mai spre cameră. Așa, cred că Așa. se vede, da. Este un sirop care ajută și pe partea de slăbit, în sensul că induce și senzația de sațietate, conține și inulină. Este foarte bun și pe partea aceasta de digestie și, după cum bine știi, aloe vera este foarte bună și pentru piele, da? Și intervine și în procesul acesta de detoxifiere, are și un ușor efect detoxifiant. Mai am aici un sirop cu extract de anghinare. Anghinarea favorizează eliminarea grăsimii din organism, este colagogă, este hepatoprotectoare, scade nivelul colesterolului, este și un ușor detoxifiant și ea la rândul ei. Și mai am aici un sirop mai plăcut la gust față de cel de anghinare, de exemplu, care are și extract de soc, care are și extract de sparanghel și el ajută în procesul acesta de detoxifiere, da? Și este și sudorific, este și ușor diuretic, evident, având soc. Poți să ne spui denumirea? Că nu se vede prea bine. Cum îl cheamă? Slimble System Dep se numește acesta. Okay. Menționez că siropurile se găsesc doar în cadrul centrului Naturhaus, da? Nu le găsim la liber, să spun așa. Și evident trebuie să ținem cont și de faptul că anumite suplimente sunt contraindicate în anumite afecțiuni, da? Și trebuie să menționăm asta, că întotdeauna înainte să facem o schimbare în alimentație sau întotdeauna înainte să alegem să consumăm un anumit supliment sau medicament, recomandat ar fi să luăm legătura cu medicul nostru curant, care până la urmă ne cunoaște cel mai bine istoricul medical. Și mai ales în cazul când persoanele suferă de anumite boli cronice. Acolo trebuie tras un semnal mare de alarmă, că întotdeauna înainte de o cură de detoxifiere este bine să cerem sfatul medicului. Sunt foarte multe informații care circulă pe internet și majoritatea oamenilor
din păcate, nu au acest simț al responsabilității și trebuie să fie foarte atenți să se gândească la ce afecțiuni au, da? Și dacă acel supliment sau acel medicament pe care îl consideră ca fiind minune este benefic și pentru ei. S-ar putea să le facă mai mult rău decât bine dacă o să aleagă să-l consume. Da? Pentru că poate că în procesul de detoxifiere se stimulează un organ care în cazul lor este slăbit și oricum nu avea capacitate de detoxifiere bună nici înainte, iar dacă este supra-solicitat, cine știe ce se întâmplă. Exact, așa este. Ce voiam să-ți mai prezint este, apropo de detoxifiere, avem aici un produs tot marca Naturhaus, se numește Natura Fast Detox. Conține 6 sucuri care pot fi consumate pe parcursul unei zile și astfel o să realizăm o detoxifiere doar într-o singură zi. Da? Sucurile arată așa, se consumă la anumite ore, din 2 în 2 ore. Sunt cu extracte de piure de fructe, de piure de piersică, cu extract de ghimbir, cu extract de spirulină, cu extract de curcumină, cu pulbere de ovoz și asigură sațietatea pe parcursul întregii zile, ajută la eliminarea retenției de lichide, este și imunostimulent, ajută foarte mult și partea de imunitate și contribuie și la o ușoară scădere în greutate. Și atunci putem să ținem o zi de detox cu ușurință, aș putea eu spune. Cu acest pachet de sucuri. Deci într-o zi bem doar sucurile astea. Exact, consumăm aceste sucuri la anumite ore, da? Începând cu ora 7 de dimineață până la ora 22. Da, trebuie să fie plăcut să iei o zi pauză de la ritmul zilnic de a mânca. Probabil că și corpul are nevoie sau organele de digestie au nevoie de repaus și de o curățenie din când în când. Da, mai ales când venim după o perioadă de exces alimentar, de exemplu. Da? Dacă am fost într-un concediu sau dacă suntem după perioada de sărbători, atunci o zi de detoxifiere este binevenită, chiar este indicată. Să ne întoarcem cumva la alimente și cură de detoxifiere. Care alimente consideri că ar fi cele mai eficiente în detoxifiere? Ai menționat câteva, dar hai să facem cumva ce ar putea mânca cineva într-o zi, într-o perioadă de cură de asta. Hai să-ți mai dau niște exemple de alimente care intervin în procesul acesta de detoxifiere. Putem să alegem să consumăm ceapă, usturoi, iaurt, chefir, partea aceasta de lactate care conțin și care au și un conținut ridicat de probiotice. Putem să alegem să consumăm legume crucifere, brocoli, conopidă, varza de Bruxelles. Putem să alegem să consumăm castravete, selina, care au un conținut mai ridicat de potasiu și atunci o să ajute să se elimine mult mai ușor retenția de lichide din organism, de exemplu. Da? Acestea sunt doar câteva exemple. Iar acum, primăvara, desigur, putem să ne îndreptăm către alimentele specifice sezonului în care ne aflăm. Putem să alegem să consumăm spanac, urzici, lobodă, până la urmă să luăm exemplu strămoșilor noștri, da? Până la urmă să ne întoarcem cumva la rădăcini, da? Cu toate că sfecla roșie nu este un aliment sau o legumă de primăvară, o rădăcină de primăvară, eu pot să spun că sunt fană de sfeclă roșie pe care o coc acasă și o folosesc la tot felul de preparate, deci mi se pare fenomenală. Da, așa este și poate fi consumată cu ușurință, da? Poți face și piure de sfeclă roșie, poți să o integrezi foarte ușor și în salate, ai văzut, și e și foarte în supă și este și foarte gustoasă. Exact. Și încă un aliment pe care l-ai menționat tu într-un suc, parcă era, sparanghelul. Da, sparanghelul. Și îl putem asocia foarte ușor cu un pește, de exemplu. Exact. Da? Este foarte delicioasă combinația dintre sparanghel și somon. Și se pregătește și foarte rapid, pentru că majoritatea oamenilor se plâng că nu au timp să gătească, dar sparanghelul în câteva minute deja este gata de mâncat. Da? De obicei, sparanghelul se
consumă sau se asezonează cu sos beșamel. E un pic mai greu sosul beșamel, da? Și atunci nu ne-ar ajuta în procesul de detoxifiere, clar. Deci dacă vrem să înlocuim un sos din ăsta mai greu, ce putem folosi? La o salată sau o legumă? Păi putem să facem un dressing ușor, de exemplu, da? Cu zeamă de lămâie și cu ulei de măsline. Nu trebuie să ne complicăm foarte mult, da? Cu cât mai simplu, cu atât mai gustos și mai sănătos până la urmă. Sparanghelul, de exemplu, putem să-l integrăm foarte bine și într-o omletă și să savurăm o omletă cu sparanghel și cu o salată verde alături, da? Sau într-un gratin la Se cuptor. poate. Sau așa, exact. Rămânând la alimente, de exemplu, dacă ne trezim de dimineață și vrem să începem doar cu un suc, așa să ne curățăm, care ar fi mai potrivit? În afară de cele care sunt de-a gata de la tine. Așa, care sunt deja Da. preparate. Putem să facem, de exemplu, un suc dintr-un morcov, o portocală și un măr, da? Și este destul de consistent și dulce, da? Și ușor de preparat, la fel. Așa. Cam cât recomand să se mănânce pe zi? Așa, raportat la modul normal de alimentație, atunci când ții o cură de detoxifiere, cum ar trebui să mâncăm? Păi, dacă ar fi să facem dacă ar fi să facem o cură de detoxifiere, atunci ar trebui clar să avem un număr mai mic de calorii, da? Să fie o cură hipocalorică, da? Asta depinde de fiecare organism în parte. Fiecare organism e unic, fiecare organism are propriul său metabolism bazal, da? Și atunci, de exemplu, dacă în mod normal eu ar trebui să consumăm, să spunem, undeva la 1500 de kilocalorii, pot să scad cu încă 500 de calorii pentru a avea un deficit major, da? Și să ajung undeva la 1000 de calorii pe zi. Da? Și asta înseamnă că putem mânca cantitativ mai mult, dar caloric să fie mai puțin. Exact. Și putem face asta consumând foarte multe legume sau foarte multe salate și atunci cantitatea poate fi una destul de mare, dar numărul de calorii să fie unul destul de Și mic. asta ne asigură atunci că nici nu ne este foame de la o masă la alta. Exact, pentru că dacă alegem să consumăm foarte multe legume sau foarte multe salate, atunci aportul de fibre este destul de ridicat și sațietatea intervine rapid. Până acum am vorbit despre alimente, ce ne recomand să mâncăm în timpul unei cure de detoxifiere, dar ce alimente sau obiceiuri ar trebui evitate? Putem, de exemplu, continua să bem cafea sau e mai bine să o lăsăm deoparte? Putem să o înlocuim, de exemplu, cu un ceai verde, care are același efect energizant, dar care ne ajută și în procesul de detoxifiere și care are și un efect antioxidant. Putem de fapt, e de preferat, e obligatoriu să eliminăm sucurile, să alegem consumul de apă. Putem să consumăm apă infuzată, să consumăm apă cu lămâie sau apă cu frunze de mentă, cu ghimbir sau apă infuzată cu fructe de pădure, care la fel au efect antioxidant. Da? Și atunci să înlocuim cumva aroma dulce dată de sucuri cu apa infuzată, care este clar mult mai sănătoasă. Așa. Cum stăm cu alcoolul? Clar de evitat în perioada de detoxifiere. Și pentru cei care sunt dependenți de nicotină, ce facem cu ei? Aici e un subiect sensibil, aș putea spune. După cum bine știi, și nicotina are un efect toxic asupra corpului. Mai greu să convingi un fumător să renunțe la nicotină. Dar crezi că o cură de detoxifiere ținută în același timp în care se continuă să se fumeze are vreun efect? S-ar putea să nu aibă același efect. Adică are un efect mai scăzut. Exact. Ce ne poți spune, să zicem, ținem o cură de detoxifiere echilibrată? Cam în cât timp putem vedea niște semne că funcționează? Dacă alegem să modificăm alimentația, chiar din prima zi se pot vedea îmbunătățiri. Se pot vedea îmbunătățiri pe partea de digestie, începe nivelul de energie deja să crească, pentru că automat noi eliminăm
niște alimente care nu ne fac bine, niște alimente nocive pentru organism și le înlocuim cu unele sănătoase și atunci rezultatele deja se văd. Da. Și tot legat de curele de detoxifiere, mulți oameni le și evită pentru că pentru ei înseamnă restricții și poate un timp în care trebuie să se chinuie. Care este adevărul din perspectiva ta? E posibil să ne detoxifiem și fără să ne chinuim? Păi nu trebuie să fie văzută ca fiind o corvoadă această detoxifiere, da? Până la urmă, nu aș spune neapărat că sunt restricții. Aș spune mai degrabă că înlocuim niște alimente hipercalorice, niște alimente procesate, pline de grăsimi, de zahăr, cu niște alimente sănătoase. Și atunci, gândindu-ne la scopul final, clar nu e vorba despre restricții, da? Deși mintea umană, atunci când îi se interzic anumite lucruri, nu prea e fericită, să fim serioși. Aia e problema. Dar adevărul e că pentru a avea rezultate bune nu este necesar să ținem cure foarte restrictive, cură cu apă sau doar sucuri să bem 10 zile sau o lună. Cel mai bine este să aducem un echilibru și poate un mod de alimentație pe care îl putem prelungi în viața noastră. De fapt, să îl facem să devină un nou stil de viață. Exact. Ai spus foarte bine. Trebuie să fie o alimentație echilibrată pe care o putem susține o perioadă lungă de timp sau chiar toată viața. Da? Până la urmă, nu cred că e atât de complicat să alegem în fiecare zi să consumăm legume, să avem măcar 2 gustări cu fructe pe zi. Nu cred că e atât de complicat să renunțăm la fast food și să începem să gătim acasă mult mai sănătos și chiar mai ieftin, că până la urmă și aspectul acesta financiar este destul de important și atunci nu cred că ne costă atât de mult să pregătim o salată acasă cu roșii, castraveți, ardei și puțină telemea prin ea, de exemplu, da? În loc să dăm comandă de tot felul de alimente procesate, plus că nu știm exact ce cantitate de ulei se folosește în restaurant, nu știm care este calitatea acelui ulei folosit sau avem surpriza să dăm comandă de friptură făcută la grătar și să primim carne prăjită de fapt, da? Adică sunt lucruri pe care le putem controla doar dacă începem să gătim acasă într-un mod mult mai sănătos și, cum spuneam și mai devreme, mult mai ieftin. Și putem să ne organizăm foarte bine, să avem 3 mese principale pe zi și 2 gustări cu fructe și atunci deja corpul nostru, dacă alegem să facem asta, deja se simte din ce în ce mai bine. Exact. Problema e că suntem educați cumva din familie cu un anumit stil alimentar și cumva gustul ni se educă în sensul ăla și poate, nu știu dacă corpul în sine, dar plăcerea gustului ne cere să mâncăm acele lucruri cu care am fost învățați. Ori dacă schimbăm, nu știu, friptura cu cartofi prăjiți cu o salată sau un bol cu linte sau altceva, s-ar putea la început să nu ne placă pentru că e un gust nou, nu-l cunoaștem, dar putem cumva să îmbunătățim acel gust cu condimente, cu frunze, cu nu știu ce și astfel încât, consumând de mai multe ori, cumva să ne educăm gustul la noile arome și noile senzații și să ne placă la fel de mult ca și prăjeile de dinainte. Asta voiam să spun și eu, gustul până la urmă se poate educa și pe măsură ce căpătăm noi experiențe, da, începem să descoperim și alte feluri de mâncare, din moment ce începem să călătorim mai mult, atunci cumva ni se deschide perspectiva aceasta asupra gastronomiei, dacă vrei, da? Și începem cumva să ne educăm gustul și nu mai trebuie neapărat să mâncăm cum mâncam atunci când eram la mama acasă sau la bunica, cum ai spus și tu, cartofi prăjiți cu carne prăjită, da? Și atunci putem să ne educăm gustul și să învățăm să consumăm și o supă cremă de linte, că tot ai spus de linte, sau putem să începem să consumăm și sparanghel, care nu e atât de popular la noi în țară precum e în Germania, de exemplu, da? Dar
lucrurile acestea se pot învăța și slavă Domnului acum avem tot felul de metode prin care putem încerca tot felul de rețete. Important e să ne dorim. Exact, exact. Asta este cel mai important, să vrem să schimbăm ceva în viața noastră. Exact. Și pe lângă a mânca mai sănătos, pentru a putea să stimulăm procesele de detoxifiere, cred că nu trebuie să uităm mișcarea. Avem nevoie să facem și mișcare și activitate fizică pentru a stimula și mai mult acele procese. Poate transpirația, nu se elimină și prin piele, respirația la fel. Ai vreo recomandare pentru cei interesați? Cam ce fel de mișcare, cât timp, sau trebuie să fie intens sau se poate o mișcare așa mai blândă? Cea mai ușoară formă de mișcare până la urmă este mersul pe jos, da? Putem să facem minim 7.000 de pași pe zi pentru a vedea deja îmbunătățiri în corpul nostru, atât pe partea fizică, cât și pe partea psihică, da? Pentru că ai văzut ce bine ne face o plimbare de jumătate de oră când e soare afară și cât de mult ne poate relaxa și cât de mult ne poate deconecta. Desigur, dacă sănătatea ne permite, putem să facem și o formă de mișcare puțin mai intensă. Putem merge la alergat sau putem merge la sală sau putem face diverse exerciții fizice acasă sau putem practica yoga. Sunt atâtea forme de mișcare pe care le putem practica. Putem de asemenea să practicăm, pentru că tot începe primăvara, grădinăritul, da? La fel este o metodă foarte bună de deconectare și fizică și psihică, la fel, da? Și cred că e o satisfacție foarte mare atunci când începi să plantezi propriile legume, dacă ai disponibilitatea, dacă ai puțin teren, da, în care să-ți poți planta propriile legume, să le consumi și în felul acesta te asiguri că roșiile au gust, nu sunt doar bibelouri, cum le găsim acum prin supermarket, da? Și satisfacția e foarte mare să știi că ai semănat acele răsaduri și în câteva luni poți mânca ceea ce tu ai semănat. Exact, da? exact. Sau dacă nu dispunem de o curte, ne putem bucura de un balcon, da? Se pot pune și Poate acolo. avem un balcon. O salată, Exact, o da, ceapă, nu foarte mult, dar măcar să avem satisfacția că noi le-am făcut. Sau ierburi aromatice, sau flori la fel, exact. da, să le plantăm în ghivece, da, și când înfloresc să ne bucure și inima, da, și să ne dea și acea satisfacție că am reușit să facem ceva cu propriile noastre mâini. Generațiile anterioare încă făceau acest lucru. Cei mai tineri au cam pierdut din legătura asta cu natura și cu pământul, până la urmă. Da. Dar probabil eu observ așa un trend, reîntoarcerea la natură, de fapt. Am observat și eu la cei care vin în urma mea, da? La cei din generația mult mai tânără, că nu mai sunt atât de axați pe job și pe a-și îndeplini neapărat partea aceasta de viață profesională, cât pun mai mult accent pe relaxare și pe timpul liber și pe propria liniște. Împlinirea interioară, în final. Exact. Pe lângă cea profesională, dacă e bine, dacă nu, nu țin așa cu dinții de asta. Așa e. Cum am fost noi educate, de exemplu. Așa e, am trăit. Ceea ce nu e rău până la urmă, dar uneori e greu să găsim acel echilibru de care avem nevoie dintre muncă și odihnă. Exact. Și asta se vede la generațiile care nu sunt așa de tinere, să zicem. Deci, în afară de detoxifierea prin dietă și prin mișcare, putem să stimulăm și detoxifierea prin piele. Și aici ajută, bineînțeles, masajul. Poate fi masajul simplu sau fie că este cu o perie de corp sau un prosop mai aspru sau cine mai știe și folosește celebrele ventuze, care stimulează circulația și ajută de asemenea la eliminarea toxinelor. Însă, atenție, dacă aveți cumva pielea iritată sau aveți eczeme, ar fi bine să nu apelați la aceste masaje. În schimb, puteți merge la saună.
Sau puteți face dușuri calde urmate de un duș mai rece, care tot așa stimulează circulația la nivelul pielii și eliminarea toxinelor. Așa. Și mai este o metodă care pot să spun că am aplicat-o și eu cu plăcere de câteva ori de-a lungul timpului, compresele calde la ficat. Este o metodă mai băbească, dar este foarte simplă și eficientă pentru stimularea activității ficatului. Și se înmoaie un prosop în apă caldă, să zicem până la 40 de grade, și se pune pe partea dreaptă a abdomenului, se acoperă cu un prosop uscat și eventual se poate pune deasupra o ploscă sau o sticlă de apă caldă. Ne învelim bine și stăm 20-30 de minute încercând să ne relaxăm, să ascultăm poate o muzică plăcută și vom vedea că vom începe să transpirăm și vom începe, cum să zic, organismul, metabolismul să se accelereze și să își facă treaba mai bine. Într-o cură de detoxifiere se poate repeta de 2-3 ori pe săptămână sau putem să facem acest exercițiu, nu știu, regulat o dată pe lună sau cum simțim că avem nevoie. Trebuie să avem atenție și cu aceste procedee la ficat, pentru că în cazul în care sunt afecțiuni hepatice, infecții sau inflamații acute, afecțiuni biliare, hipertensiune, da? Probleme cardiace și așa mai departe, nu sunt recomandate. Deci, repet, înainte de a aplica o astfel de procedură, consultați-vă cu medicul curant. Se vorbește mult în media despre curele bazice. Ca expert, ce părere ai despre acestea și care ar fi recomandarea ta? Ca de obicei, recomandarea mea este o alimentație echilibrată, da? Corpul are nevoie și de fructe, și de legume, și de pește, și de proteină de calitate înaltă, proteină pe care o găsim în ouă, în carne, și are nevoie și de apă, da? Nu recomand extremele, da? Niciun caz, da? Da, extremele sunt de evitat, de altfel, că nu degeaba este și vorba aceea, toate sunt bune, dar cu măsură. Exact, cu moderație, da? Nu trebuie să exagerăm cu absolut nimic. Apropo de detoxifiere, am vorbit noi un pic mai înainte de emisiune, despre faptul că în anumite medii acest subiect este relativ controversat, din mai multe motive, iar principala dispută apare între susținătorii medicinii alternative și comunitatea științifică și se bazează pe faptul că nu există bază științifică, nu există studii riguroase care să dovedească eficacitatea unei astfel de cure. Da, așa cum ai spus și tu, nu există o dovadă științifică a detoxifierii, într-adevăr. Detoxifierea este realizată de corp, da, cum am spus și mai devreme, cu ajutorul ficatului, rinichilor, intestinilor, cu ajutorul pielii. Dar ceea ce putem face noi este să ne asigurăm că avem o alimentație sănătoasă și atunci putem ajuta corpul să se detoxifice mai rapid. Da. La urma urmei, cel mai important este poate nu studiul științific riguros care să dovedească, ci ce simte omul după ce a trecut printr-o astfel de cură. Dacă se simte mai vital, mai energizat, dacă se simte mai sănătos, dacă pielea, tenul este mai ferm și mai luminos. De exemplu, pe noi femeile ne interesează lucrul ăsta. Atunci înseamnă că pentru noi beneficiul este real, nu-i așa? Așa este. Trebuie să învățăm să ne ascultăm corpul. Până la urmă, corpul ne transmite atunci când nu se simte bine și atunci când se simte bine. Și atunci trebuie să vedem ce am făcut atunci când el s-a simțit bine, da? Ce am făcut atunci când ne-am simțit, cum ai spus și tu, mai plin de energie, mai luminoși, mai plin de vitalitate și ce am făcut atunci când ne-am simțit obosiți, ne-am simțit mai grei, dacă vrei, da? Și referitor la partea de dietă alimentară și de detoxifiere prin alimente și prin ce ingerăm, cum consideri acele diete care se bazează doar pe un singur ingredient sau pe un singur aliment și promit rezultate miraculoase?
Clar nu le recomand, da. Am auzit de tot felul de variante, inclusiv de cura cu zeamă de varză, da. Da? Deși zeama de varză, într-adevăr, are anumite beneficii pentru organism, nu putem să stăm 3-4 zile doar să bem zeamă de varză, să fim serioși. Da? Cum spuneam și mai devreme, corpul are nevoie de nutrienți, are nevoie și de proteină, are nevoie și de lipide, are nevoie și de glucide. Da? Și atunci nu apelăm niciodată la soluții extreme, pentru că s-ar putea mai târziu să ne trezim cu tot felul de afecțiuni, cu tot felul de dezechilibre hidroelectrolitice și să nu știm de unde au apărut. Da? Pentru că am uitat că în urmă cu câțiva ani am făcut o celebră dietă cu zeamă de varză. Așa este și cum ai menționat, grăsimile și mai ales cele esențiale, care nu se găsesc, din păcate, în zeama de varză, sunt esențiale pentru buna funcționare a celulelor și nu numai, în special a nervilor și a creierului. Deci aici nu este de joacă, pentru că putem să dăm în depresii sau dezechilibre, ceea ce clar nu este de dorit. Pot apărea tot felul de afecțiuni neurodegenerative, da? Și știm foarte bine că are nevoie de grăsime creierul, da? Pentru că tot ne-am apropiat de acest subiect, ar fi de menționat că există și o detoxifiere mentală, da? Și că al nostru creier poate fi ajutat cu anumite alimente, cum ar fi peștele gras, cum ar fi nucile, cum ar fi fructele de pădure, care sunt bogate în antioxidanți, în antocianine, cum ar fi uleiul de măsline, cum ar fi oul. Deci putem să avem grijă nu doar de corpul nostru, da, ci și de creier și de implicit de mintea noastră. Și putem să ne detoxifiem mintea și având puțină grijă de modul în care gândim. În final. Exact, da. De obicei suntem aplecați să gândim negativ, să punem răul în față, nu? Că așa se spune, și nu întotdeauna ne face bine. Pentru că și aceste procese mentale, prin dezechilibre, poate duce la acumularea de toxine în organism. Exact, și dacă suntem supuși unui stres constant, atunci suntem predispuși la anumite afecțiuni. Da, pentru că stresul afectează digestia, calitatea somnului, sistemul imunitar și, în final, întregul proces metabolic. Exact. Gândurile, de fapt, se iscă și datorită faptului că poate uneori ne petrecem mult timp pe social media și nu neapărat într-un mod în care ne este util. Ne comparăm cu alții, consumăm informații inutile sau chiar toxice și asta ne poate afecta starea de bine fără să ne dăm seama. Așa că și aceste toxine mentale, să le spunem așa, sunt reale și ne influențează sănătatea exact așa cum o fac și toxinele sau putem să le spunem metaboliții fizici. Care ar fi cele mai comune toxine mentale? Am spus deja gândirea negativă, autocritica excesivă, când nu suntem mulțumiți de noi înșine, când nu avem încredere în noi. După aceea, gânditul prea mult. De asemenea, excesul de informație și, nu în ultimul rând, chiar și persoanele toxice, care uneori sunt în jurul nostru și care, din păcate, ne stârnesc acele emoții negative și gânduri negative care nu ne fac bine. Și cumva ne consumă energia. Ne consumă energia, da, exact. Și cea mentală și cea fizică. Pentru că sunt convinsă că și tu te-ai aflat uneori în compania unor persoane și după întâlnirea cu ele te-ai simțit stoarsă de energie, pur și simplu. Exact. Da. Și asta nu e bine și atunci ar trebui să le evităm dacă se poate sau să petrecem cât mai puțin timp în compania lor. Exact. Și alte modalități de a ne curăța mintea este să lucrăm un pic la gândirea negativă și să vedem
de unde ne vin aceste gânduri, cum le putem stopa, adică să nu le readucem tot timpul în minte, chiar și atunci când nu este nevoie, pentru că atunci când ne confruntăm cu o problemă, ok, avem problema, căutăm soluții, încercăm să rezolvăm, dar când avem o problemă pe care nu o putem rezolva într-un anumit moment de timp, noaptea sau eu știu, noi continuăm să ne gândim la acele lucruri. Ori atunci ar trebui să devenim conștienți de acest lucru, de faptul că nu ne face bine și să stopăm această gândire în mod conștient. Se pot reformula aceste gânduri într-un mod afirmativ, astfel încât în loc să ne submineze starea de bine mentală, să ne ajute și să ne suporte. Și în sensul ăsta aș mai putea menționa pentru cine este adept al meditației, a plimbărilor în aer liber. Ar fi bine să fim atenți la ce se întâmplă în jurul nostru, să ne uităm la o floare sau să ascultăm cum cântă păsărica, pentru că și astea sunt lucruri care, de fapt, fac parte din viața noastră, dar în tumultul de fiecare Cotidian am uitat să le nu le apreciem. mai vedem pur și simplu. Așa Apoi, este. jurnalizarea, scrierea în jurnal a acestor gânduri care ne frământă și cumva făcând o detașare, deci ne extragem gândurile din cap și le punem pe hârtie astfel încât să nu ne mai îngreuneze mintea. Așa, și în final, limitarea expunerii la informații toxice, atât online cât și în viața de zi cu zi. Și aici intră și detoxifierea de social media. Ce ai propune tu, Cristina, în sensul ăsta? Propunerea mea este să limităm cât de mult putem timpul petrecut în fața ecranelor și să ne întoarcem cumva la rădăcini, cum spuneam și mai devreme, să începem să apreciem cât mai mult timpul petrecut alături de cei dragi, să începem să ne reconectăm cu natura, dacă vrei, să ieșim mai des la plimbare, să ne deconectăm cât de mult putem de stresul pe care până la urmă ni-l aduce ecranul, da? Fie că vorbim despre ecranul laptopului, fie că vorbim despre ecranul televizorului sau fie că vorbim despre ecranul telefonului. Pentru că la un moment dat o să cedăm, ori fizic, Mental, ori psihic. Da, așa este și oamenii cumva au devenit dependenți. Tot timpul să fie la curent cu informațiile și nu numai informații, că dacă deschizi Instagram-ul, de exemplu, nu ți apar informații, îți apar tot felul de postări care poate pe tine, la urma urmei, nici nu te interesează în mod direct, dar ți acaparează atenția pentru că, ăsta este scopul, da? Să te uiți la el, să dai mai departe și chiar dacă nu te interesează în mod activ acele informații sau imagini, este cumva așa mie îmi place să zic un voyeurism, știi? Cumva ne satisface să vedem ce se întâmplă în viața altuia, ce zice, ce a făcut, cum s-a îmbrăcat și chestii de astea care de fapt nu ne aduc absolut nimic util. Încă poate chiar ne și enervează când, nu știu, vedem ceva care ne irită sau nu ne place sau este contrar cu viziunea noastră despre viață, de exemplu. Sau apar frustrările. Și culmea este că ne plângem că nu avem timp, dar dacă stăm să urmărim cât petrecem pe telefon, pe laptop, cât timp petrecem în fața televizorului, ne îngrozim. Da? De fapt, noi avem timp, dar nu știm să-l folosim în mod benefic. Deci, în concluzie, îl irosim, ceva de genul. Exact. Îl irosim. Și acum, la fel ca și cu cura de detoxifiere fizică prin alimentație, avem nevoie să ne detoxifiem și de social media și să ne recuperăm timpul și plăcerea de a trăi viața în mod real, pentru că ceea ce vedem pe ecranele din fața noastră e doar o iluzie. Exact. Deci să ne întoarcem din nou la natură, la ceea ce este în jurul nostru. Și eu nu contest că se pot lega relații și online și pe social media, dar sunt puține, adică
dacă ai să zic, nu știu, 500 de prieteni, poate ai 10 prieteni adevărați cu care într-adevăr vorbești și ești interesat de soarta lor. Restul, na. Așa este, plus că dacă începem să avem o relație prin intermediul rețelelor de socializare, mai mult ca sigur nu o să fie de lungă durată. Este mult mai important contactul nu neapărat fizic, cât contactul față în față, Exact. da? Pentru că altfel vezi comportamentul celuilalt, da? Altfel relaționezi cu el, da? Și nu putem să trăim așa doar prin intermediul ecranului, da? Așa este. Și mai ales că perioada asta de izolare cu corona n-a fost așa benefică din punctul ăsta de vedere. Ne-am cam sălbăticit așa. Ne-am distanțat într-adevăr și poate am uitat cum să socializăm în mod real. Da, da. Asta este. Trebuie să facem față vremurilor și este necesar să ne adaptăm, dar să și le adaptăm după nevoia noastră. Cred că asta este cel mai bine. Corect. Și pentru că ne apropiem încet de final, cu ce concluzie sau sfat din partea ta ai dori să închem acest episod? I-aș sfătui pe cei care ne urmăresc să se bucure de lucrurile simple, să se bucure de un prânz alături de cei dragi, să se bucure de o plimbare în natură alături de familie, să se bucure de grădinărit și de o carte citită la momentul potrivit. Perfect. Asta este și viziunea mea, mai ales că fiind atenți la alimentație, fiind atenți la mișcare și la modul în care ne petrecem timpul liber și cum ne gestionăm stresul, are un impact definitoriu asupra sănătății noastre și cred că este mai bine să prevenim decât să fim nevoiți să tratăm o boală. Și de aceea cumva mi-am făcut un standard din a promova minimalismul din aceste puncte de vedere al nutriției, al petrecerii timpului liber sau a activităților și, de ce nu, și a mentalului. Că ce e mai simplu este mai bun și mai ușor de întreținut, la urma urmei. Așa este. Și dacă ar fi să închei cu o întrebare adresată celor care ne urmăresc acum, care să fie ca un punct de reflexie pentru ei, care ar fi această întrebare? I-aș întreba ce îi împiedică să aleagă sănătate. Bună întrebare! Am și eu o întrebare pregătită și anume, cum credeți că ar arăta viața voastră dacă ați înlocui gândurile negative care vă frământă cu afirmații care vă susțin și vă dau putere? Lăsăm aceste întrebări cu dumneavoastră și m-aș bucura dacă am avea răspunsurile voastre în comentarii. Detoxifierea este un subiect complex și adesea controversat, dar așa cum am discutat, abordată echilibrat, detoxifierea poate fi o modalitate de susținere a organismului în fața factorilor de stres, a alimentației dezechilibrate și a ritmului alert de viață din zilele noastre. Nu este o soluție magică, bineînțeles, dar poate reprezenta un pas spre un stil de viață mai sănătos și cu beneficii clare, resimțite atât fizic cât și mental. Cristina, dragă, noi ne oprim aici. Îți mulțumesc încă o dată și mi-a făcut și de data asta foarte mare plăcere să am această conversație cu tine. Sper că informațiile sunt utile și că vor putea să aplice măcar câteva dintre ele sau dacă nu să îi inspire să se informeze și mai mult. Și eu îți mulțumesc, Diana, și sper să le fie de folos informațiile date de noi. Draga mea, te mai aștept în astfel de convorbiri și îți doresc mult succes în continuare.
Mulțumesc la fel și de-abia aștept să ne revedem. Iar celor care ne-au urmărit până acum, vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de noi, de mine și de Cristina, și dacă v-a plăcut acest episod și simțiți că informațiile de aici vă pot ajuta pe voi sau pe cineva drag, nu ezitați să dați un share sau să lăsați un comentariu. Așteptăm cu drag să ne împărtășiți gândurile și experiențele voastre. Iar pentru contact aveți toate detaliile de care aveți nevoie în cadrele de la sfârșitul înregistrării, dar și în descrierea videoului de pe YouTube. Nu ezitați să ne contactați, suntem aici pentru a vă aduce un pic de mai bine în viața voastră. Până data viitoare, aveți grijă de corpul și mintea voastră și nu uitați că schimbările mici pot aduce rezultate mari. Cu bine!